O ciupercuță șade fără de cuvânt, pe umăr poartă un purpur frumos veșmânt. Cine-o fi ispiticel ce stă-n codru singurel, cu veșmânt așa de frumușel? Ciuperca stă-n pădure într-un picior, purtând o căciuliță pe-al său căpșor. Cine-o fi ăst om ușor care șade într-un picior, cu o căciuliță pe căpșor? Gretel, Gretel! Uite ciupercuța! O ciupercuță! Da! Ce frumoasă e! Așa-i? A, Gretel, ia vino! Uite! Am coșul plin de frați, o să-i fac mamei o bucurie mare, N-ai voie! Uf. Uite! Și eu am terminat cu una din florile culese din pădure! Gretel, ce minune din povești a pădurii zână astăzi ești! Uite, ia și fragi aceștia, dar vezi să nu-i mănânci, da? Bine. Cucule, pasăre, sură, cuc. Cucule, pasăre, sură, cuc. Ce faci acolo? Cucu, fragi, mănânc. A, păi, dar și eu știu să fac cucu și să mănânc fragi. Ia, dă-mi și unul. Cucule, pui zlași prin mărăcini ouă înghiți de la străini? Uh-huh. Știi, Hansel? Cucul mănâncă ouăle altor păsări. Da. Dar ce faci, rușine, nu ai? Ai mâncat toți fragii. Să știi că nu o să rămâi nepedepsit cu mama, nu e de glumit. Apă ce? Doar eu am mâncat, tu ce ai făcut? Cucu, fragi, mănânc. Bine, hai să culegem repede alți fragi. Hai! Gretel, nu vezi că s-a înnoptat? Așa e! Ce ne facem? Mai bine? Hai să căutăm drumul spre casă! Hai da? Pe acolo! Hai. Nu, hai pe acolo! Hai. Gretel, știi ce spune codrul des? Gretel, Hansel, teamă să nu aveți! Nu fi fricoasă, șa de rău.
cineva. Ai auzit?